Când m-a invitat Ligia să spun ceva, eu m-am repezit să spun că da, o să spun. Fără să mă gândesc că niciodată n-am spus nimic la ocazia asta. Ne-am adunat aici pentru evenimentul de mâine, pentru nuntă, care este un eveniment deosebit. Cei mai fericiți, bineînțeles, că sunt viitorii miri, Oana și pe Eugen. Și vedem acest lucru și pe fețele familiilor tinere care sunt formate mai de curând, că sunt cei mai fericiți. Dar de ce să nu fim și noi fericiți? Cu toții ar trebui să fim fericiți. De ce? Pentru că cu toți suntem miri. Este corect ce am spus? Sau? Da? Ca să confirm acest lucru, o să citesc două versete din Apocalipsa, capitolul 19, cu versetul 7 până la 9. Zice, să ne bucurăm și să ne veselim și să-i dăm slavă, căci a venit nunta mirelui. Soția lui s-a pregătit, i s-a dat să se îmbrace cu insubțire strălucitor și curat. Insubțire sunt faptele neprihănite ale sfinților. Apoi mi-a zis, scrie, ferice de cei chemați la ospățul nunții mirelui. Apoi mi-a zis, acestea sunt adevăratele cuvinte ale lui Dumnezeu. Trebuie să ne bucurăm cu toții pentru că suntem mireasa Domnului Iisus. Suntem chemați ca mireasă și Domnul Iisus este mirele. De aceea cu toții trebuie să fim fericiți. Și acum o să spun o poezie care pe mine m-a bucurat și aș vrea să vă bucure și pe dumneavoastră. Poezia se numește Colț de gând. S-au întâlnit un colț de gând, suflet frumos cu suflet blând. Și se plimbau mergând la pas, prin toamna ce le-a mai rămas. Aveau atâtea să își spună, câte în soare și în lună. Dar ei doar se plimbau duios, sufletul blând și cel frumos. Ei spuneau în sinea lor, în doi e totul mai ușor. Dacă mereu sunt gând la gând, suflet frumos și suflet blând, într-un târziu suflet frumos, privind la frunze ce cad jos, pe suflet blând îl întreba, nedumerit în sinea sa, cum poți să fii atât de blând când peste tot sunt nori și vânt? Dar suflet blând, dar și curajos, îi spuse lui suflet frumos, eu nu am fost așa de blând de când cu trăier pe pământ, dar viața m-a făcut să fiu blând, răbdător, dar totuși viu. Dar tu, cum ești așa frumos, când toate parcă-ți sunt pe dos, mereu lovit cu vorbe grele, îngândurat sub cer și stele? Eu sunt frumos, fiindcă iubesc. Tot ce e simplu și firesc, iubesc și câmpul plin cu flori, și ploaia care cade în zori, și așa frumos își povesteau câte pe suflet ei aveau, pribegi prin vise și prin gând, suflet frumos și suflet blând. Domnul să îi ajute pe cei doi și să ne ajute și pe noi ca să fim suflet frumos și suflet blând pe acest pământ.